Bine ai venit pe Tao Tarot, un spațiu sacru dedicat iubirii, conexiunilor profunde și vindecării sufletești. Astăzi vom descoperi mesajele Universului pentru inima ta și adevărul din spatele legăturii tale cu această persoană. Astăzi vom face un interactiv clasic despre ce simte, ce gândește și ce intenție are această persoană la care tu te gândești. Prima opțiune este această inimă roz. Imaginile tarotului sunt acestea. Iar cea de-a doua opțiune este această inimă verde. Iar imaginile acestui tarot sunt acestea. Te las să alegi opțiunea care crezi tu că ți-a plăcut cel mai mult și ne vedem în etalarea ta. Opțiunea numărul 1, dacă ai ales această inimă de culoare roz, haideți să vedem care este, în primul rând, energia persoanei tale speciale. Care este energia acestei persoane pentru tine în acest moment? Și îți spune reconcilierea, ceea ce înseamnă că această persoană, dacă sunteți în separare, persoana la care tu te gândești se gândește la o împăcare. Aceasta este energia sa principală în acest moment în ceea ce te privește pe tine. Haideți să vedem cu cărțile de tarot ce simte. O să lăsăm aici mai bine. Ce simte? Bun. Haideți să vedem. Această persoană cu acest 4 de aur arată o reținere emoțională. Persoana își ține sentimentele sub control, nu pentru că nu există, ci pentru că se teme să piardă controlul sau să fie vulnerabilă în fața ta. Poate fi vorba despre posesivitate, despre un atașament tăcut pe care îl are, sau poate fi vorba despre frica de a investi prea mult. Este clar că te vrea aproape, dar cu frâna trasă. Te vrea aproape, te observă de la distanță, te observă. Pentru că nu vrea să te piardă, probabil că îți urmărește fiecare pas pe care îl faci. Acest cavaler de spade mie mi-arată faptul că această persoană are o tensiune mentală destul de puternică. Se gândește foarte mult la tine, uneori chiar impulsiv, cu dorința de a spune lucruri direct sau chiar abrupt. Există în această persoană impulsul de a acționa sau de a se comunica cu tine, dar nu întotdeauna o poate face cu tact. Poate această convorbire sau această conversație poate veni destul de abruptă pentru tine. De ce? Pentru că vedem că te urmărește. Te urmărește probabil să aibă această comunicare și conversație cu tine, însă nu într-un mod destul de calm, aș putea spune. Pentru că mintea lui, a ei, este destul de activă. Poate chiar neliniștită. Această persoană este foarte neliniștită din cauza ta.
Autocontrolul. Probabil că se autocontrolează și încearcă să raționalizeze în momentul în care apar aceste impulsuri. Persoana încearcă să fie rece, să fie logică, să șteargă aceste impulsuri care există și care o domină. Încearcă să analizeze sentimentele pentru că nu înțelege de ce simte atât de mult pentru tine. Și de aceea, cu acest rege de spade, încearcă să înțeleagă mai degrabă aceste sentimente în loc să le simtă. Emoțiile acestei persoane sunt filtrate prin rațiune. Simte că nu vrea ca sentimentele pe care le are față de tine să conducă în a lua decizii cu inima. Această persoană nu vrea să se arate a fi vulnerabilă. Nu vrea să pară vulnerabilă în fața ta. Este clar că vrea o stabilitate cu tine. Aici apare dorința de stabilitate și de seriozitate. Chiar dacă este într-un ritm lent, cu mintea, această persoană este foarte agilă. Însă la nivel material, la nivel terenal, se mișcă destul de lent. Nu e genul de energie pasională, explozivă, ci una care spune, dacă fac ceva, vreau să fie sigur. Interesul pentru tine este real, dar este exprimat prin răbdare și poate prudență la nivel fizic. Pentru că în mintea sa am văzut ce se petrece. Probabil că încearcă să treacă printr-o ceartă sau o discuție pe care ați avut-o. Poate că încearcă să se detașeze de conflicte sau de anumite confuzii pe care le are în ceea ce privește relația cu tine. Probabil că nu a actuat într-un mod destul de corect față de tine în trecut, iar acum vedem cu acest rege de spade, acesta este și motivul pentru care se gândește atât de mult și raționalizează atât de mult. Probabil că acum își dă seama de modul greșit în care a acționat cu tine. Își dă seama că nu meritai să-ți spună anumite vorbe sau să facă anumite gesturi în ceea ce te privește și în ceea ce privește relația voastră. Relația cu tine îl face să-și pună întrebări despre unde se îndreaptă. E clar că vrea liniște și e clar că vrea o resetare în această conexiune cu tine. Resetare pentru că vrea o împăcare, dar această resetare să vină cu lucruri noi, să nu mai facă aceleași greșeli, am putea spune, pe care le-a făcut în trecut. Energia se schimbă pe zi ce trece, se schimbă destul de brusc, pentru că are o dorință de a se comunica cu tine. O dorință, aș putea spune, destul de arzătoare, prin mesaje. Vrea să se apropie de tine, vrea să facă o mișcare spre tine. Emoțiile acestei persoane sunt pe cale să iasă la suprafață. Chiar dacă se abține, această persoană se pare că la un moment dat impulsul pe care îl are de a se apropia de tine este mult mai mare. Iar acest impuls trece odată cu timpul în care este separată de tine.
pentru că are o atracție destul de puternică față de tine. Te admiră și te dorește destul de mult. Te vede ca pe cineva interesant, ca pe cineva magnetic, care îi aprinde focul interior, pentru că există din partea acestei persoane pasiune și există respect față de tine. Este atras de tine, nu doar mental, ci și din punct de vedere energetic. Energia ta este cea care o atrage pe această persoană către tine. Finalul arată sentiment de lipsă sau teamă de pierdere. Această teamă de pierdere se simte din afară, această persoană se simte nesigură sau se teme că nu este suficientă pentru tine. Ori că tu ai putea să o respingi. După toate cele întâmplate, probabil că de aceea se și mișcă atât de lent, pentru că este frică să nu o respingi. Se gândește 24 din 24 de ore la tine. Se mișcă lent, da, de ce? Pentru că este frică să nu o respingi. Această persoană simte atracție și interes real pentru tine. Își exprimă probabil emoțiile într-un mod nu tocmai dorit de tine, ceea ce înseamnă că aceste emoții le poate reprima, preferând rațiunea. Se luptă între dorința de apropiere, pentru că vrea să se apropie cu acest cavaler de monede și cu frica de a nu te pierde. Te vede ca pe cineva important, dar se teme să facă pasul greșit. Sentimentele există, dar sunt ținute sub armură. Ce gândește? Gândul predominant este acela de a se proteja, de a nu se expune prea mult. Se teme să piardă controlul sau să investească emoțional, ca după aceea să vadă că tu de fapt nu prezinți niciun interes față de această persoană. Și de aceea ține toate sentimentele pe care le are sub control. Mintea este foarte activă. La nivel mental, această persoană este foarte activă, se gândește foarte mult la tine. Și destul de des, poate chiar obsesiv uneori. Există impulsul de a vorbi, de a clarifica, de a spune lucrurile pe nume. Aș vrea să spun ceva acum. Asta ți-ar spune. Ar vrea să spună ceva, dar nu știe cum. Pentru că imediat, după impulsul care îi trece prin minte, vine autocenzura. Își spune că trebuie să fie rațională, să nu se lase condus de emoții. Se gândește că trebuie să gândească la rece. Gândirea este destul de strategică, tocmai din motivul de a nu da un pas greșit, de a nu face greșeli cu tine. Dacă nu ați avut nicio legătură în trecut sau dacă nu ați avut nicio relație în trecut, această persoană nu știe cum ai reacționat tu dacă s-ar destăinui în fața ta
cu privire la ceea ce simte. Există foarte multă teamă în această persoană. În primul rând, teama de a nu te pierde și, în al doilea rând, dacă îți spune și îți mărturisește ceea ce simte, teama de a nu-l respinge. Haideți să vedem mesaje canalizate, ce ți-ar spune această persoană dacă te-ar avea în acest moment în fața sa. Intențiile pe care le are sunt destul de bune. Sunt destul de pozitive către tine. Ceea ce văd negativ ar fi această teamă de pierdere. Există posibilitatea să fie și geloasă această persoană. De aceea este atât de obsesionată cu tine. Și îți spune, nu vreau să fiu platonic. Mesaj canalizat. Ce ți-ar spune dacă te-ar avea în acest moment în fața sa această persoană? Bun, vom lua aceste mesaje. Știu că te-am distras. Ne vom reîntâlni într-o bună zi. Am o fixație cu tine. Clar, am văzut destul de clar lucrul acesta. Am plecat când te-am văzut cu cineva nou. Da, de aceea există această gelozie, de aceea te supraveghează în permanență această persoană. Îți spune că te-a văzut cu cineva nou și de aceea a plecat. Îți spune că nu te poate scoate din mintea sa și îți spune energia sa principală că vrea o împăcare cu tine. Acesta a fost mesajul pentru tine, opțiunea cu numărul 1. Eu sper că ți-a fost de folos, iar noi ne vedem în videoul următor. Opțiunea cu numărul 2, dacă ai ales această inimă de culoare verde, haideți să vedem care este energia principală a persoanei tale de interes. Care este energia, persoanei la care tu te gândești. Și îți spune conexiunea energetică și viețile anterioare. Această persoană, energia pe care o are față de tine este aceea că, din punct de vedere energetic, o atragi destul de mult și consideră că această conexiune a voastră vine din vieți anterioare, că nu este prima dată. Această persoană simte că nu este pentru prima dată când voi vă vedeți sau când vă întâlniți. Are un sentiment de te cunosc. Am mai trecut pe aici. Haideți să vedem cu tarotul. Temperanța. 3 de cupe. 4 de aer. Haideți să vedem ce simte, ce gândește și ce intenții are pentru tine această persoană. Văd aici că legătura dintre voi are o energie de echilibru, de vindecare și de răbdare cu acest 4 de spade. Nu este o conexiune explozivă, ci una care se construiește lent, cu potențial și cu destul de multă armonie, cu această temperanță. Persoana caută liniște emoțională și evită extremele. Există dorința de a face lucrurile corect, dar în ritmul ei. Ce simte această persoană
simte bucurie, simte atracție, simte plăcere în preajma ta cu acest 3 de cupe. Simte că îi face bine prezența ta, se simte bine cu tine. Există și o energie destul de prietenoasă și destul de caldă din partea acestei persoane față de tine. În acest moment, cu acești 6 de cupe, există o nostalgie, un atașament și posibil un sentiment că te cunoaște dintr-o altă viață, exact cum am spus. În energia sa principală a ieșit viețile anterioare. Această persoană simte că te cunoaște din vieți anterioare. De aceea există și această conexiune din punct de vedere energetic atât de puternic. Nu este întâmplător această conexiune pentru voi. Te vede ca pe cineva familiar, ca pe cineva sigur, ca pe o iubire pură. Așa te văd ochii acestei persoane pe tine. Acest 3 de spade apare o rană. Există o durere emoțională, fie din trecutul vostru comun, dacă ați avut o relație, iar dacă nu ați avut o relație, această persoană vine cu răni din experiențe anterioare care încă îl afectează, o afectează. Sentimentele pentru tine sunt reale, dar sunt însoțite de frică, de suferință. Te place. Această persoană te place, simte o legătură sinceră, dar este destul de rănită și se teme să se deschidă complet. Ce gândește despre tine? Te vede ca pe cineva serios cu acest 8 de monede. Este fer convinsă această persoană că această conexiune poate duce la a pune bazele unei relații destul de solide. Pentru că te vede dispusă să investească, să construiască ceva stabil, te apreciază pentru consecvență și pentru maturitatea pe care o ai, indiferent de vârsta pe care o ai tu în prezent. Această persoană te vede destul de matură, probabil matură din punct de vedere emoțional, nu doar din punct de vedere al vârstei. Crede că relația ar fi cea mai potrivită cu tine. Chiar dacă se apără cu acest 4 de monede, se gândește mult la ce are de pierdut, nu doar de câștigat. Vrea să dobândească o siguranță cu tine, să nu riște această conexiune cu tine. Crede că relația ar funcționa dacă ați fi împreună, dar se teme să piardă controlul sau să fie vulnerabil, probabil. Intenția pe care o are cu tine, această regină de cupe, la nivel profund, intențiile sunt afective, sunt de protecție, sunt de a avea grijă de tine. Există dorința de a fi aproape din punct de vedere emoțional, de a-ți oferi sprijin, de a te înțelege. Nu o lasă acest 4 de monede, aceste frici. Intențiile sunt limitate de frică. Vrea să păstreze ce există, nu neapărat să avanseze rapid. Preferă să țină sentimentele în siguranță
chiar dacă asta înseamnă să stagneze în acest moment. Vrea o legătură emoțională cu tine, dar nu este pregătită să arunce cu totul. Va avansa doar dacă se simte complet în siguranță, doar dacă simte că și tu ai aceleași sentimente față de această persoană. Această persoană simte, apreciază și îi pasă de tine, dar este profund marcată de frici vechi și anumite răni emoționale. Îți spune clar că ține la tine, dar se teme să te piardă. Un mesaj pentru tine ar fi: poate că nu ți-a spus tot ce simte, poate că uneori pare distant sau distantă cu acest 4 de spade, sau poate prea reținut. Adevărul este că prezența ta îi aduce bucurie, liniște, dar și frică. Pe această persoană o atinge într-un loc sensibil, unul în care a mai fost rănit. Nu este lipsă de sentimente, ba din contră, a învățat să se protejeze. Este o inimă care simte profund. Este o inimă care păstrează lucrurile pe loc și o face pentru că vrea să fie sigură de sine, nu pentru că nu-i pasă. Ar vrea să știi că te poartă cu blândețe în gândurile sale. Poate că nu face pași mari, dar fiecare pas mic este destul de sincer din partea acestei persoane. Iar dacă îi dai timp și răbdare, s-ar putea să vezi cât de mult poate iubi atunci când nu îi mai este teamă. Haideți să vedem ce ți-ar spune această persoană cu mesaje canalizate dacă te-ar avea în fața sa în acest moment. Ce ți-ar spune această persoană dacă ar îndrăzni și dacă nu ar mai avea frică și teamă? Și îți spune: mă întreb dacă ești mai fericită în viață fără mine. Această persoană probabil că te-a pus pe un piedestal și te vede mult mai sus decât ea. Speranța. Încă nu am renunțat la noi, îți spune. Au căzut acestea și le vom lua. Ești persoana cea mai apropiată mie. Această persoană nu a simțit o apropiere și o conexiune în nicio altă parte, așa cum o simte cu tine, pentru că simte că vă cunoașteți din vieți anterioare. M-am îndepărtat de tine înainte să poți să-mi rupi inima. Clar, din cauza acestor frici. Vezi aceste răni pe spatele acestei persoane? Aceste răni au rămas marcate în suflet. Și ca să nu mai treacă prin aceleași dureri, a preferat, îți spune că a preferat să se îndepărteze înainte să îi se mai rupă inima. Iar ultimul mesaj îți spune: absența. Simt că îmi lipsește o parte din mine fără tine. Această persoană este foarte tristă și nu crede că nu vrea să fie împreună cu tine, ba din contră. Își dorește să aibă o stabilitate cu tine. Te vede ca pe o persoană destul de iubitoare și de caldă. Știm că se simte în preajma ta fericită, că își găsește liniștea lângă tine. În momentul în care această persoană își va depăși aceste temeri de a nu mai fi rănită, cu siguranță veți avea o relație destul de
promițătoare, destul de stabilă între amândoi. Iar lucrurile acestea se vor da în momentul în care această persoană se va autodepăși pe sine. Faptul că nu este lângă tine în momentul acesta nu este din cauza ta, ci din cauza faptului că încă nu a depășit acele traume cu care vine din trecut. Motivul pentru care nu sunteți împreună nu ești tu. Nu pentru că nu ar simți pentru tine. Acesta este mesajul pentru tine, opțiunea cu numărul 2. Eu sper că ți-a fost de ajutor și ne vedem în videoul următor.